Bună ziua, prieteni! Astăzi, 29 aprilie, vom citi canonul de rugăciune către Sfinții Nouă Mucenici din Cizic. Mucenicii tăi, Doamne, întru nevoințele lor, cu nunile nestricăciunii au dobândit de la tine, Dumnezeul nostru, că având tăria ta, pe chinuitori au învins, zdrobit au și ale demonilor neputincioase îndrăznit. Pentru rugăciunile lor, mântuiește sufletele noastre. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Mucenicilor cei purtători de chinuri, care cu adevărat vă veseliți de frumusețile cele dumnezeiești și din destul vă îndulciți din izvorul desfătării și prin împărtășire vă îndumnezeiți, izbăviți de cumplitele primejdii pe cei ce vă fericesc pe voi. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Luptătorilor, cei ce ați răsărit ca soarele cel luminos cu razele luptelor voastre celor tari, luminați pe toți cu strălucirile minunilor, pierdeți și noaptea patimilor și întunericul demonilor, risipiți. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Nor tainici v-ați arătat înțelepților luptători, ca cei ce plouați peste credincioși cu ploile sânjuirilor voastre și prin har uscați înșelăciunea necredinței. Pentru aceasta vă fericim pe voi vrednicilor de laudă. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Prin preacuratele sânjuirile tale, Maica lui Dumnezeu preacurată, ai născut pe Hristos care s-a întrupat mai presus de cuvânt, luând chipul nostru. Pentru aceasta toate neamurile cu bună credință te fericim pe tine, care ești lauda sfinților mucenici. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Nevrând nicicum să jertfiți idolilor celor morți, v-ați adus jertfă vie celui ce s-a jertfit pentru noi, tineri prea frumoși, sfinți mucenici. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Întărindu-vă de legile cele dumnezeiești, prin puterea Duhului ați surpat sfaturile și cursele celor fără de lege și, chinuindu-vă după lege, ați dobândit mărire. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Privind la cinstea cea viitoare, mucenicilor înțelepțește ați părăsit cinstea cea stricăcioasă de pe pământ și cu adevărat ați luat mărirea cea nemuritoare. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Tu, prea curată, născând pe Hristos, care a fost rănit cu sulița, toate săbiile vrăjmașului desăvârșit au lipsit acum, pentru care, rănindu-se muceniciei, s-au chinuit. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi! Jertfe de junghiere jertfite de curând și prin osuri dumnezeiești, jertfe bineprimite, v-ați adus celui ce s-a jertfit de bunăvoie și moartea a omorât-o. Pentru aceea, vă fericim pe voi, purtătorilor de biruință. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Arătând minune foarte mare, mucenicilor ați vindecat mâini slăbănoage și pe bărbatul cel vestit care a năzuit cu dragoste la racla voastră, l-a stămăduit odinioară de boala cea grea, vrednicilor de laud. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Un cuget având în multe trupuri mucenicilor, ați primit toți cununa muceniciei, dar stând înaintea Domnului în ceruri și fiind plin de slavă, priviți la noi. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Cel ce șade nedespărțit în sânurile cele părintești, în brațele tale șade fecioară ca un prunc, a cărui fericită patimă însemnând tinerii cei bine biruitori, bine vitejește s-au luptat. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Ca niște jerate că înțelegător, aprinzându-vă înțelepților, cu adevărat ați ars toată rătăcirea cea uscăcioasă și focul idolurilor, l-ați stins cu roa Duhului fericiților. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Slăbănocul, cel ce s-a slobozit de legionul demonilor, cel viclean,
numai cât s-a apropiat de mormântul vostru cel cinstit, laudă minunile voastre, mucenici prea luminoși. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Să fie lăudați sfinții mucenici, Teognis, Artemas, Ruf, Magnon cel lăudat, vestitul Filimon și Teodot și împreună cu Tavas Masie și Antipatru și Teostih. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Arată-te izbăvitoare din nevoi și din greșeli, izbăvitoare de stricăciune și mântuitoare de patim, de scârbe și de primejdii nouă celor ce cu credință te lăudăm, născătoare de Dumnezeu, pururea fecioară. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi! Cinstită s-a arătat moartea dumnezeieștilor purtători de viruință înaintea ta, Dumnezeule, al tuturor, pe care i-ai arătat adevărat casă de doctorie fără plată pentru cei bolnavi. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi! Cu râurile cinstitelor voastre sânjuiri, cu adevărat ați uscat marea înșelăciunii idolei și biserica lui Hristos ați adăpat-o mucenicilor cugetătorilor de Dumnezeu. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi! Cu veșmânt împodobit, vopsit din sânjuirile voastre mucenicilor, arătat îmbrăcându-vă, ați câștigat prin chinuri odihnă veșnică. Pentru aceea vă cinstim cu laude purtătorilor de biruință. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Ca un stoc s-a arătat pântecele tău preacurată, purtând greul nemuririi care hrănește sufletele tuturor credincioșilor și luminează pe mucenici. Ceata cea tare și luminată a celor nouă mucenici, ca niște mărturisitori ai Dumnezeirii celei întrei străluciri, dintr-un început înaintea divanului, aceștia au strigat. Sângele și sufletele noastre împreună cu trupurile, ca o jertfă fără prihană aducem ție, stăpână. Numără-ne încetele celor cerești ai tăi, ca un Dumnezeu milostiv. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Fiind ispitiți cu chinurile cele cumplite, asemănându-vă celor trei tineri, lăudați pe Mântuitorul Hristos, măriților mari mucenici. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Ați stat înaintea divanurilor celor de judecată, mucenicilor, chinuindu-vă foarte tare și ați rușinat pe cei necredincioși, tuturor celor necredincioși, arătându-le adevărul. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Neîngrozindu-vă de înfricoșătoarele porunci ale tiranului, cu mare îndrăzneală ați mărturisit pe Hristos, a fi Dumnezeu ziditor și atotțiitor, surpă mulțimile zeilor idolești drept aceea, v-ați încununat cu cunună prea strălucitoare, prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Omoară-mi mișcările trupului preacurată, ceea ce ai născut viața, înviază-mi sufletul meu fecioară, care este omorât de patim și de multe păcate. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi! Ceata pătimitorilor, cea dumnezeiască, cu toată virtutea, iubindu-te pe tine, Mântuitorule atotputernice, a sfărâmat cetele și măiestriile demonilor, întărindu-se cu puterea ta. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi! Cu cântări să fie lăudați sfinții mucenici, Teognis, Teodot și Filimon, Tavamasie și Artemas, Antipatru, Magnon, Ruf, Teostih, grăitor de Dumnezeu, cei cu cuget viteaz. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi! Săvârșind bine nevoința și credința, păzind-o nevătămată prin chinuri și prin tăiere, petreceți la cele de sus, măriților, veselindu-vă pururea împreună cu ungerii. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Cel ce în chip de negrăit s-a sălășuit în pântecele tău preacurat, a arătat locaș lui și pe cei binecredincioși, căruia neîncetat strigăm,
Binecuvântați lucrurile Domnului, pe Domnul. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Arătatu v-ați mucenici ai lui Hristos prealuminați, stelele pe tăria muceniciei într-o înălțime mărturisirii, având în mijloc pe Hristos ca pe un soare, și alungați întunerică înșelăciunii de la sufletele noastre fericiților. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Cinstim nevoințele voastre cele cinstite măriților și chinurile și rănile și vitejia cea până la sânge, durerile și moartea cea silnică și Noianul cel necuprins al minunilor, fericindu-vă cu veselie. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Cu cântări să săvârșim cuvioșilor ziua de praznic, lăudând pe sfinții mucenici Filimon și Magnon și pe Ruf și Teognis și pe Antipătru și pe Teostih și pe Artemas și pe Dumnezeiescu Tavamasie, împreună cu Teodot, să-i fericim. Semnele nașterii tare preacurată le-au propovăduit prorocii, alăturându-ți numele, numire minunată, unul într-un fel, altul într-alt fel, căci ai născut cel ordiniat viața care a surpat puterea morții. Înțelepțindu-vă cu cunoștința cea dumnezeiască și întrarmându-vă cu armele cele înțelegătoare, prin viețuire și prin faptă, întru Duhul ați biruit taberele vrăjmașilor și după moarte v-ați mutat către viața cea nemuritoare și către lumina cea neînserată. Pentru aceasta, izvorând vindecări tuturor, tămăduiți bolile și alungați duhurile purtătorilor de chinuri cei nouă cu număr. Rugați-vă lui Hristos Dumnezeu iertare de greșeli să dăruiască celor ce cu dragoste prăznuiesc sfântă pomenirea voastră. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, pentru rugăciunile preacuratei Maicii tale și ale tuturor sfinților tăi, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin, amin, amin. Doamne ajută! Să aveți o zi bună, dragi prieteni!